lăsat ca nebunul, normal. Băi, sigurat. nu trebuie să se bună înțeles, pentru că uite, uite numai. Uite-te, atâta urmă de frânare. Ei, uite-te aici până aici. Dai cu radar în pulă, sau de unde știi tu cu ce vii de zământul? Nu că stare în gură, nu ai pus în lanzare dreapta, mă uite acolo, ai făcut că ai făcut nu să faci dreapta. Uite la el. Nu este adevărat. Nu este, aia o să zici tu. Brusul, acum mi-e răzghinit, știi? Bă, am martor la kilodică. Care martor? Care martor tău? Oameni băiați, nu se întâmplă. Care martor? No. Ce mă? Merge stânga și el intră în depășire. Dar ai văzut cum a intrat în depășire ăsta? La trecere mai înainte pe aici. Păi eu n-am avut treabă cum Ai văzut ce-au făcut aia? Ai văzut? Ai văzut ce-au făcut aia, nu? S-au luat depășire pe aici și pe sat. Dar să nu te uiți în oglindă când faci. Auzi, Să schimbi direcția de am pus semnalizarea, nu mai am. Ei, lasă-mă, mă, băi cu pe mine cu aburel. Alo. Altă nu se da. Odată o zburat de acolo, nu? Nu e ca nebunul, o depășit ca nebunul. Se poate, domnule. Da, nu se poate, sigur că nu Un se pic să nu poate. te uiți în rahatul ăla de Lasă, oglindă. lasă rahat de oglindă, ia o semnalizare. Ei, lasă acum, o dai la întors, ca nesimțit-o. Ca nesimțit-o dai la întors. Deocamdată, indiferent dacă faci, uite, îți demonstrez că din momentul când faci din la stânga trebuie să te asiguri în oglindă, da? Auzi, Te-ai asigurat? semnalizarea, i-au mixat, i-au mixat. Nu te poate așa ceva. Ciao, to się sam plagami. O semnalizat și... Ciao. Da, sigurat am băut. Nu mai e apurit. Dar ce, el o intra și ăsta l-a depășit? Da, o semnalizat. Ăsta o depășit. Am mai avut încă doi în spatele lui. Și-o depășit ăsta, două mașini au depășit. Păi dar ce viteză a avut el dacă până... Să nu vor viteză, că pe avea viteză pe aici. Polițaiul sau ok, da? Dar voia să face? Nu, am văzut. Mă, uite acolo ai fost. Bun, și deci ai pus în lazare dreapta? Ai frânat. Nu, dreapta ai pus. Ascultă-mă aici, ai pus în lazare dreapta. Ai frânat, da? În momentul în care am intrat frumos în depășire. Bun, și atunci pune semnalizarea stânga, omule bun, și te asigur. Și înainte să faci de la stânga, te asigur. De ce n-ai făcut treaba asta? Nu, râzi. Dar dacă îl dăm un copil. Pus semnalizarea stânga, nu? Omule bun, de ce Dumnezeu mi-a pus acolo dreapta? De ce ai pus semnalizare dreapta? Asta explică-mi. Depășire, da, lasă. Da, zi, dar de ce ai pus semnalizare A dreapta? pus Asta stânga, explică-mi. stânga. N-ai pus nicio stânga. Tu dacă nu știi care este stânga, care este dreapta, îmi pare rău pentru tine. Omule bun, trebuia să te asiguri în primul rând în momentul în care vrei să faci schimbare de direcție. Uite, din chestia asta putem lovi un copil. Da, sigurat, nu vreau copil. Nu se poate așa ceva. Pus în stânga, să iau la depășire o grămadă pe aici. Ha? Doamne, dar ce-au făcut ei nu ne interesează pe noi. Ei te s-au luat la trecere, treaba ta. E treaba mea, nu? Bun, dar cum ce trebuia să faci? Exact, unul după altul, unul după altul. Eu am pus semnalizarea, am luat în stânga, nu? Ce te cauți atâta, mă? Eu nu dau niciun act. Da, lasă-l bine, poliția și... Normal. Poliția vorbește. Dar trebuie să vină cineva, măi. Am un incident cu tine. El oricum a avut viteză mare. Bă, o viteză mare, bă, că depășeau ca nebunii, mă, așa ceva n-am văzut, bă, și în sat. Nu vine nimeni, că nu ești. Da, exact.